Oare să fiu atât de nebun și să încep o serie de Minecraft single player pe calculator? Ha, să fiu nebun. Create și o să numească, nu știu, stați bă, mă rog, lumea, stai mă așa, lumea de pe YouTube, lumea de pe YouTube, says Create New World. Bă. Ok, bă. Și asta este biomul. Am un shader șmecher. Și am options video settings, other, show FPS. Îmi a arătat FPS-urile acolo. Bun. Da, bă. În sfârșit fac și eu o serie de survival pe calculator. Nu uitați să apăsați, bă, și butonul de like pentru capa asta șmecher în primul rând și în al doilea rând pentru skin-ul ăsta de pinguin șmecher. Bun. Hai să iau și începând. Și toate informațiile le veți găsi în descriere, shader-ul și chestii. Și sunt pe 1.8.9, am impresia, da, pe 1.8.9. Da, bă, și dacă mai vreți episoade, încă o dată, like și subscribe pentru shader-ul ăsta, pentru capă. Ce mi s-a părut acolo că e un village. Deși era șmecher. Bun. Nu. Mai luăm lemn. Tați-mă, pinguinul. Ta-na-na-na. Mamă, ce fraier sunt. Bun. Hai să facem. Bă, și dacă mai vreți, puteți spune și în comentarii și să-mi ziceți în comentarii dacă vreți să rămân aici. O să plec să rămân aici. Hai că știi, sau să plec. Stau aici sau să plec? Da, bă, că nu știu. Ioi, bă, ce frumoasă e apa, uitați-vă și voi. Ok. Să-mi ziceți dacă în comentarii dacă vreți și cu shader, să continuăm și cu shader și cu textura asta. Și să-mi recomandați și mie texturi pentru 1.9 de PvP. Pentru că eu nu mai am texturi. Asta e singura mea textură. Am avut înainte o groază de texturi și acum nu le mai am. Că aparent nu mai mergea Minecraft-ul și am dat restart, l-am instalat și a doua oară și am pierdut tot ce era în folderul ăla cu resource pack și l-am pierdut, știi? Și poate vă arăt și voi, cei care aveți calculatoare, știi? Vă arăt și vă cum să vă puneți texturi. Ok. Bun, bă, hai să ieșim, să mai alerg.
macișe. Și cred că din cabăsul ăsta să fac un topor. Hai că fac un topor. Hai să nu mai alerg. Mai lemn. Găini. Și am văzut cumva un iepure. Mamă, ce bine e cu Optifine-ul ăsta. Să mănânc găina asta. Ok. Cu găină. Bun. Bă, da, mai îs multe găini pe aici așa. Pe aici așa. Bă, sper să vă placă episodul ăsta. Credeam că am avut impresia că e o lumină. Ia să vedem 5 pui. Și cu asta 6. Hai că o ducem. Mai avem un pic și o ducem decent cu mâncarea. Știi? Cu mâncare. Văcuțe, bă! Văcuțe! Bă! No, bă, cred că ar trebui să încheie episodul. Dacă e cam scurt, îmi pare rău, dar... Soarele! No, bă, hai că închide episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!